Care erau până acum metodele de eliminare ale lui Putin dacă cineva fluiera în biserică sau avea o acțiune împotriva regimului de la Kremlin? Păi hai să vedem, erau împușcați în plină stradă, învățau să zboare, încercau să zboare de la etajul 90 sau serveau un ceai cu iz de novicioc. Dar iată că a mai apărut a patra metodă de eliminare a acestor fluierași sau fluierici în biserica lui Trump, n-a zis de departe și Trump pe acolo, în biserica lui Putin, a apărut secta nebunilor. Și astăzi vă prezint o știre foarte interesantă, un pic cam comică, dar facem și un pic de haz de necazul foștilor pupători în funda lui Trump, și anume a unui blogger Z rus care l-a criticat recent pe Putin și care a fost internat într-un spital de boli mentale. Da? Alte subiecte în materialul de astăzi. Von der Leyen spune că a reiterat că Ucraina va primi în continuare 90 de miliarde de euro de la Uniunea Europeană. Iată, este adevărat, mi se confirmă și din public. Iată că Ucraina a primit un nou lot de tancuri, Leopard 1, modernizate de către belgenii de la John Cockerill. Foarte interesantă știre în materialul de astăzi. Ucrainenii au respins atacul rusești lângă Liman, distrugând mai multe trupe rusești. De asemenea, discutăm despre cum înlinge în cur, îmi cer scuze, înlinge în fund, hai să o zicem așa, emisarul american John Cole pe Lukashenko. Alexander Lukashenko, pus de către Donald J. Trump să lingă în dos pe Lukashenko. De asemenea, vă prezentăm și imagini din războiul din Orientul Mijlociu. Israelul a lovit un elicopter Mi-17 al iranienilor și discutăm și despre faptul că iranienii amenință din nou lumea cu lovituri împotriva infrastructurii energetice din Orientul Mijlociu. De asemenea, 6 țări declară că sunt pregătite să asigure trecerea prin strâmtoarea Ormuz. Vedem despre ce țări este vorba. O veste proastă și pentru noi care suntem în programul de achiziții pentru F-35 din 2030. Apărarea antiaeriană iraniană a lovit un avion de vânătoare american F-35, da? Și ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că, iată, s-a găsit un ac și de cojocul acestei arme extraordinare pe care lumea liberă a avut-o până acum, și anume faptul că nu sunt așa de stealth și de invizibile, sau cel puțin erau până la acest moment. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale Deep State. Iată un blogger care seamănă parcă cu doctorul, nu? Cu Vochin, cu Adrian Vochin, un blogger Z care l-a criticat recent pe Putin, a fost internat într-un spital de boli mentale. Doctore, ai grijă ce faci, că s-ar putea, dacă mai fluieri mult în biserică, să pățești și tu. Glumesc, desigur. În România încă avem libertatea de a spune ceea ce dorim, din fericire, pentru că n-a apărut un pantaloni roșii, georgesc, sau un zevzec. Un zevzec, Georgică Simionică. Bloggerul și informatorul pro-guvernamental rus Ilya Remeslo, care anterior s-a pronunțat pe neașteptate împotriva liderului rus Vladimir Putin, a fost internat într-un spital de psihiatrie. Potrivit Deutsche Welle și Meduza, care este un grup de știri din Rusia, independent,
Spune că alți blogeri Z au relatat acest lucru pe data de 19 martie, adică ieri, iar informația a fost confirmată ulterior de către publicația Fontanka din Sankt Petersburg. Biroul de informație al unei unități medicale i-a informat pe jurnaliști că un pacient cu acest nume și prenume de familie se află într-adevăr tratat acolo. Conform relatărilor din presă, joi dimineața, Remeslo, care acordase activ interviul cu o zi înainte, a încetat să mai răspundă la apeluri și nu a apărut pe rețelele de socializare timp de câteva ore, judecând după numărul departamentului specializat în tratarea bărbaților cu simptome noi de psihoză. Apropo de această psihoză, în Rusia s-a introdus o lege, s-a dat o lege potrivit căreia femeile care nu doresc să aibă copii, care nu doresc să rămână însărcinate, sunt obligate să consulte un psiholog. Deci sunt considerate nebune. Putin are nevoie de carne de tun și Rusia se află într-un declin demografic foarte mare, nu de acum de ieri, de astăzi, de vreo 20 de ani. Așa ca paranteză. Deci, în acest departament, unde este tratat bloggerul pro-Kremlin, acesta nu fusese anterior adus în atenția psihiatrilor, notează Fontanka. Deci s-a îmbolnăvit așa, dintr-o dată, subit. Comentatorii online au remarcat de asemenea că sora lui Remeslo este un psihiatru bine cunoscut în Sankt Petersburg. Acest lucru i-a determinat pe unii, inclusiv pe bloggerii Z, să concluzioneze că Remeslo s-a internat într-un spital de psihiatrie în încercarea de a scăpa de urmărirea penală cu care se confruntă în urma postărilor sale împotriva lui Putin. Dar ia să vedem ce a postat Remeslo împotriva lui Putin. Ilia Remeslo, în vârstă de 42 de ani, este un fost membru al Camerei Civice ruse și avocat. Deci este și avocat. Până de curând, bloggerul a susținut activ conducerea rusă și critica opoziția. Remeslo a scris de asemenea mai multe denunțuri la adresa lui Alexei Navalny și a asociaților săi. Mai exact, acest blogger Z a jucat un rol important în cazul presupusei fraude care implica donații către Fundația Anticorupție. În seara zilei de 17 martie și dimineața zilei de 18 martie, Remeslo a publicat pe neașteptate o serie de postări în care critica dur politicile Kremlinului. Printre altele, bloggerul a numit războiul din Ucraina sau mai bine zis, o fundătură și a cerut ca Putin să fie judecat ca președinte ilegitim. Mamă! Și a făcut-o cu mâna lui. Aceste declarații au rezonat cu comunitatea Z. Deci în comunitatea Z, lumea ar ca vrea să-l cam frigă pe Putin. Șeful forțelor speciale cecene, Apti Alaudinov, a scris că Remeslo a criticat guvernul într-una dintre cele mai dificile perioade pentru țară. Din cauza sau pentru că urmărea să aibă noi abonați sau falsa faimă. Au existat speculații că contul lui Remeslo ar fi fost spart, dar bloggerul însuși a negat acest lucru pe 18 martie. Pe 18 martie, Remeslo a acordat un interviu amplu proiectului YouTube al jurnalistului Alexander Plyushchev, The Breakfast Show. Interviul complet a fost publicat după ce au apărut știrile despre spitalizarea bloggerului. Remeslo a sosit la acest interviu purtând o cămașă care amintea de o uniformă militară, atât ca culoare cât și croială. Nu dădea impresia că are o boală mentală. Ca răspuns la întrebările lui Plyushchev, bloggerul a susținut că acționează fără nici o influență externă sau acorduri cu nimeni. De asemenea, a susținut că nu are probleme legale. Remeslo și-a explicat criticile bruște la adresa lui Putin astfel. Am început să mă gândesc la asta acum 2 sau 3 ani, când a avut loc rușinoasa revoltă a lui Prigojin și când Putin s-a comportat destul de laș. Wow! În opinia mea, spune el. Chiar nu mi-a plăcut și am crezut că nu mai pot respecta un astfel de om. Apoi, situația de pe front s-a îmbunătățit și, cel mai important, a apărut Trump și a început să-i ofere lui Putin acorduri de pace. Wow! Deci Trump este omul rușilor, recunosc chiar și aceștia. Acest lucru m-a inspirat. Timp de câteva luni am crezut că pacea era chiar după colț.
Dar nu s-a întâmplat nimic. Am început să mă îndoiesc că Putin a vrut vreodată să pună capăt războiului. Am vorbit cu ahmatoviții, m-am dus pe front și am ajuns la concluzia că lucrurile stau rău și că nu se vor îmbunătăți. Și că era timpul să renunțăm. Nu mergeam nicăieri cu Putin. El va continua să facă ce vrea. Bună dimineața! Întrebat despre atitudinea sa față de război, Remeslo a răspuns că nu-i place transformarea unei operațiuni militare speciale într-un conflict prelungit și că ar prefera ca Rusia și Ucraina să încheie un acord de pace. Potrivit lui Remeslo, acesta a dorit de mult să se pronunțe împotriva lui Putin și a decis să facă doar acum, pentru că este convins că regimul lui Putin se va prăbuși în curând. Remeslo nu a explicat pe deplin temeiul acestei încrederi în conversația sa cu Pluscev. El a glumit doar că Putin are un horoscop prost. El a adăugat că structura verticală a puterii pe care a construit-o acumulează din ce în ce mai multe greșeli. Deci acest Remeslo în această cămașă militară, zici că este Che Guevara din Cuba, s-a internat într-un spital de neboli sau a fost internat, obligat forțat, nu știm încă, dar este o nouă metodă prin care, iată, Rusia scapă de dizidenți. Von der Leyen a reiterat că Ucraina va primi în continuare 90 de miliarde de euro de la Uniunea Europeană. În ciuda blocadei impuse de către Ungaria, Uniunea va acorda în continuare Ucrainei un împrumut de 90 de miliarde de euro, spune von der Leyen, care spune că împrumutul rămâne blocat pentru că un lider, adică prim-ministrul Ungariei Viktor Orban, nu își ține cuvântul. Dar permiteți-mi să repet ceea ce am spus deja la Kiev. Vom implementa acest lucru într-un fel sau altul. Von der Leyen a reamintit că Consiliul European a luat decizia de a acorda un împrumut de 90 de miliarde de euro pentru a sprijini Ucraina în decembrie 2025. Exista o singură condiție, condiția ca 3 țări, Ungaria, Slovacia și Republica Cehă, să nu participe la acest împrumut. Această condiție a fost îndeplinită, așadar haideți să ne definim clar poziția, a declarat von der Leyen. Deci, dincolo de faptul că nici nu participă Ungaria cu bani la împrumut, o și blochează. Von der Leyen a recunoscut că Uniunea Europeană se confruntă cu provocări dificile, adăugând în același timp, dar astăzi ne-am întărit hotărârea. Acest Consiliu European a fost unul foarte bun. Pe 19 martie, liderii UE au purtat discuții cu privire la împrumutul de 90 de miliarde de euro pentru Ucraina, dar n-au reușit să-l convingă pe prim-ministru Viktor Orban să-și ridice veto-ul. Președintele ucrainean Zelensky a fost de asemenea criticat pentru remarci nepotrivite la adresa lui Orban. Prim-ministru Viktor Orban a declarat în marja Consiliului European de la Bruxelles că Ungaria nu va debloca nicio decizie favorabilă Ucrainei până când conducta Drujba nu va reîncepe să transporte petrol rusesc. Belgianul John Cockerill a livrat Ucrainei tancuri Leopard 1 modernizate, dotate cu turele Cockerill 3105, adăugând capacitate de foc indirect, detectarea țintelor la o distanță de până la 18 km și încărcătoare automate pentru 16 runde, 12-16 runde. Foarte interesant. Forțele ucrainene au respins un atac rusesc lângă Lăman, distrugând 2 tancuri, 5 vehicule blindate de transport, 7 vehicule de luptă și peste 40 de ATV-uri, mai multe dintre ele fiind oprite de către mine amplasate de la distanță anterior. Unitățile rusești au suferit pierderi și pe axa Pokrovskului. Emisarul american John Cole a declarat că Washingtonul pregătește o vizită a lui Alexander Lukashenko, adăugând că președintele Trump îl consideră un prieten și un lider puternic în contextul în care SUA a ridicat majoritatea sancțiunilor impuse Belarusului. Deci, emisarul lui Trump și Trump dau limbi în fundul unei dictaturi puturoase din Europa. Este vorba despre dictatura lui Alexander Lukashenko din Belarus. Președintele Trump a declarat că SUA nu și-a informat aliații despre atacul Iranului pentru a menține surpriza. Răspunzând la o întrebare de la un jurnalist japonez,
care a invocat Pearl Harbor în timpul schimbului de replici. Cine știe mai bine despre surpriză decât Japonia? De ce nu mi-ați spus despre Pearl Harbor? Nu-i așa? Deci nu jurnalistul spunea, și Trump a invocat acest lucru. Uitați ce stingeri stă primul ministru a Japoniei, prima ministra a Japoniei, da? Israelul a lovit un elicopter Mi-17 al iranienilor pe aeroportul Sanadanj, vizând forțele Basij din vestul Iranului, și a efectuat primul său atac asupra navelor cu rachete și infrastructurii navale iraniene din Marea Caspică. Potrivit IDF, au fost lovite mijloace și instalații navale cheie. Hai să vedem despre ce e vorba. Imagine nu sunt foarte clare, dar se văd niște explozii, niște bubuituri la sol, destul de puternice. Hai, poate avem noroc de niște... Da, aici se vede mult mai clar, este un vas care a fost detonat din spațiu, se vede foarte clar. Foai de capul meu, ce lovituri cu torpile și cu rachete din... Deci a fost torpilat acest vas din mai multe poziții. Dacă nu este vorba despre mai multe vase, eu cred că totuși este vorba despre mai multe vase, da? Și vedem aici forțele Basij luate în colimator prin satelit și lovite de către armata IDF israeliană, da? O nouă lovitură împotriva, așa cum se poate observa, împotriva unui vas. Bun. Și cam astea sunt imaginile date de către cei de la IDF. Cartierul general iranian a avertizat că orice atacuri repetate asupra infrastructurii sale energetice vor duce la atacuri susținute asupra instalațiilor energetice inamice și aliate, adăugând că represaliile sunt deja în curs de desfășurare și încă nu s-au încheiat. Ați făcut o mare greșeală, a adăugat purtătorul de cuvânt. Asta e purtătorul de cuvânt. Hai să-l ascultăm, că îmi place foarte mult cum spune. فرزندان غیور شما در نیروهای مسلح بلافاصله بعد از خباثت دشمن شروع به اقدام تهاجمی کرده و در پی عملیاتی سنگین و تقابلی. M-am plictisit, îmi cer scuze, o să lăsăm link în comentarii pentru cei care vor să-l asculte, dar vreau să fac un mic comentariu la acest lucru. Mi se pare că, din păcate, Israelul a zgândărit un viespar acolo, nu trebuia să lovească infrastructură energetică iraniană, pentru că, iată, și iranienii lovesc infrastructură energetică din Golf, a țărilor din Golful Persic, și această infrastructură energetică alimenta bună parte din lumea liberă, inclusiv Europa, nu? Și România. Iar prețurile petrolului de acum foarte mari sunt cauzate și de aceste mutări greșite ale Israelului. Sigur, Israelul trebuia să lovească toate țintele militare, trebuia să lovească siturile nucleare, trebuie să lovească în continuare fabricile de armament, să nu se mai poată produce armament, nici drone, nici rachete balistice, dar resursele trebuia să le lase în pace. Aici a fost o mare greșeală și riscă să-și ostilizeze israelienii întreaga lume liberă cu această mutare. Nici mie nu-mi plac chestiile astea. 6 țări declară că sunt pregătite să asigure trecerea prin strâmtoarea Ormuz. Hai să vedem despre ce țări este vorba. Despre Regatul Unit, Franța, Germania, Italia, Olanda și Japonia, care sunt pregătite să asigure trecerea navelor prin strâmtoarea Ormuz. O declarație comună a fost publicată pe site-ul oficial al Guvernului Regatului Unit. Guvernele celor 6 țări au sprijinit planificarea pregătitoare pentru operațiuni care vizează asigurarea siguranței navigației în regiune. Bun. Apărarea aeriană iraniană a lovit un avion de vânătoare american F-35 în premieră. Acest lucru a fost relatat de către cei de la CNN după ce aeronava a suferit avarii din cauza focurilor iraniene.
La rândul său, agenția de știri iraniană IRNA a publicat imagini cu distrugerea unei ținte aeriene care seamănă cu un avion de vânătoare F-35. Hai să vedem. Potrivit purtătorului de cuvânt al comandamentului central al SUA, avionul de vânătoare de a 5-a generație desfășura o misiune de luptă asupra teritoriului iranian. Hai să vedem despre ce e vorba. Din cauza avariilor suferite, pilotul a renunțat la misiune și a aterizat de urgență. Aeronava a aterizat în siguranță, iar pilotul este în stare stabilă. Deci nu s-a prăbușit, dar totuși a fost lovit. Interceptarea și lovirea mi se par niște lucruri foarte, foarte importante și nasoale pentru lumea liberă. Hai să o spunem pe aia dreaptă. Trecem la ziua 1486 a războiului din Ucraina. Vedem că pentru a treia zi la rând, ucrainenii au provocat pierderi de peste 1500 de militari. Prima zi 1710, în a doua zi 1520, iar acum 1610. Deci o medie de 1600 de militari ruși pierduți pe zi, 1610 astăzi, 3 tancuri, 21 de vehicule blindate de luptă, 31 de piese de artilerie, ucrainenii reușind să doboare și 1480 de drone rusești. Dăm un ochi și pe hărțile Deep State și, din câte am observat eu, o să vă prezint doar avansurile rusești dinspre 17 spre 18 și mă refer aici, Hersonul nu. În Zaporojie s-au întâmplat la sud de Huleaipole niște avansuri rusești, se pot observa în această imagine destul de importante, undeva la 5 km pătrați în aceste două zone, la sud-vest de Huleaipole, și mai avem un avans destul de important, undeva la 3-4 km pătrați, la sud de Zelenihai. Este vorba tot așa de undeva, nu chiar așa, undeva la 3 km pătrați, deci undeva la 8 km pătrați avans rusesc în ultimele 24 de ore, cu niște pierderi foarte, foarte mari, așa cum v-am spus. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului la data de 19 martie, cu principalele informații. Ucraina impune Rusiei provocări tot mai mari la nivel tactic, operațional și strategic de la începutul anului 2026. Recentele avansuri ucrainene în direcția Oleksandriivka și succesul continuu al liniilor defensive ale Ucrainei în constrângerea avansurilor rusești au forțat comandamentul militar rus să se confrunte cu dileme tactice și operaționale concurente pe câmpul de luptă. Dilemele concurente pe care Ucraina le-a impus comandamentului militar rus au perturbat probabil pregătirile rusești pentru ofensiva lor de primăvară-vară 2026. Rușii au oficializat probabil unele elemente ale rezervei armatei de luptă ruse. Se pare că petrolierele care transportă petrol rusesc navighează spre Cuba încălcând embargoul american. Oficialii de la Kremlin ar lua în considerare mijloace pentru escortarea navelor rusești. Decizia SUA de a ridica sancțiunile împotriva Belarusului va aduce probabil beneficii directe economiei rusești și, prin urmare, efortului de război al Rusiei. Un avion de vânătoare rusesc Su-30 a încălcat pentru scurt timp spațiul aerian estonian pe 18 martie. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 19 martie cu axa nordică, Sumă, Harkiv, Kupiansk, Donetsk, centura de fortărețe din Donbass, Slaviansk, Kostiantinivka, Druzhivka, Kostiantinivka, orașul, și axa sudică, estul Zaporojie, orașul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!